Salutare, dragii mei! Astăzi vă provoc să descoperiți o rețetă inovatoare, sănătoasă și plină de savoare, care poate transforma modul în care priviți alimentația zilnică. În pragul noului an, ne dorim să promovăm nu doar un stil de viață sănătos pentru familia noastră, ci și o alimentație echilibrată, accesibilă și sustenabilă pentru toți locuitorii planetei. De aceea am creat rețeta de salam de linte, un preparat delicios, plin de culoare și nutrienți, care nu face compromisuri la gust sau aspect, dar aduce beneficii majore pentru sănătate și mediu. Ingredientele sunt alese cu grijă: lintea fiartă, legumele proaspete, condimentele preferate și agentul gelifiant vegetal agar-agar pentru o textură perfectă. Îl puteți savura oricând, fie pe o felie de pâine abia scoasă din cuptor ca gustare rapidă sau chiar pentru pachetul de la școală sau serviciu. Și dacă adăugați doar 2 linguri de orez fiert, obțineți o proteină vegetală completă cu cei 9 aminoacizi esențiali. Doresc să subliniez că nu sunt împotriva alimentelor de origine animală, ci promovez o alternativă economică și echilibrată, accesibilă oricărei familii, în care nu lipsește niciun nutrient esențial pentru o viață optimă. Este un mod sănătos de a lupta pentru eradicarea foametei globale și pentru un viitor mai echitabil. Împărtășiți această rețetă și cu cei dragi, pentru că împreună putem face diferența. La mulți ani și să aveți mereu în suflet dorința de a ajuta pe cei mai puțin norocoși.